Este bogată și într-adevăr este bogată pentru că are un zâmbet frumos. Un zâmbet frumos au și invitații noștri, vă pot confirma acest lucru. Sunt doi bloggeri cu care vom discuta în cadrul campaniei Scapă de gherete fără regrete. Este vorba de Vlada Ciobanu și Andrei Fornea. Bună dimineața! Bună dimineața! Bine ați venit la noi! Bine v-am găsit! Deci, Andrei, tu ieri ai scris despre 7.000 de persoane care își vor pierde locurile de muncă. Vlada, tu după masă te-ai referit la un oraș frumos și despre tot ce poate fi frumos. N-am reușit să-ți citesc întreg articolul. De ce crezi tu că nu trebuie distruse gheretele, Andrei? Hai să începem cu alte lucruri. În primul rând, gheretele poate trebuie distruse, dar nu la moment. În al doilea rând, sunt foarte multe lucruri care nu-mi plac. Inclusiv pornind de la bătrânile care vând în stradă câte, nu știu, un pahar de semințe pe zi. Deci, mobile. Toți sunt niște persoane deranjante, poate uneori mai deranjante decât gheretele, fiindcă eu când cobor din transport, eu mă împiedic de ele. Trebuie să merg cu mașina drumului, fiindcă ele stau în rând. Ok, asta contravine cu locul de muncă și cu banul bunicuței. Exact. Poate fi bunica ta. Eu spun că nu-mi place, dar eu accept, fiindcă eu înțeleg situația. Asta eu vreau să ajung, da? Deci mie nu-mi place. El mă deranjează la fel ca și gherete, la fel ca multe alte lucruri care nu-mi plac, parcările, etc. Dar atâta timp cât nu este creat un sistem unde oamenii să lucreze, statul se închide alte întreprinderi și mai cu seama, deci oamenii care au vârsta peste 50 nu au unde lucra, eu pot fi solidar încă 3, nu știu, 5 ani probabil. 3-5 ani, nu ți se pare mult? Vlada, tu accepti lucrurile astea? Nu, eu sunt mirată că noi de fiecare dată spunem că trebuie să facem ceva, trebuie să creăm un sistem. Noi trebuie să avem discuții. Noi nu am spus că venim cu buldozerele noaptea și bloggerii spun pe buldozere și scot toate gheretele. Trebuie să existe discuții. Există oameni care sunt nemulțumiți, eu de exemplu, și există oameni care pot oferi soluții. Eu nu pot oferi soluții, dar eu nici nu vreau să pot. Există oameni care au studii în urbanism, care au studii în politici publice. Ei pot să se gândească, să se așeze la o masă. Ar fi bine ca autoritățile noastre să fie deschise spre astfel de discuții și colaborări și să găsim împreună o soluție. Pe mine m-a frapat cel mai mult faptul că noi acceptăm că există oameni care lucrează 18 ore pe zi cu 1200 de lei. Și noi ce? Ne spunem că da, noi suntem de acord de ei să lucreze în continuare așa. Următorii 3-5 ani. Poate ar fi mai bine să ne gândim că nu este bine ca într-un stat să existe oameni care să lucreze cu 1200 de lei, 18 ore pe zi și să se plângă că în alte părți ei nu ar fi luați la lucru pentru că nu sunt tinere, nu sunt slăbuțe și așa mai departe. Știi cum? Deci am auzit acolo. Este firesc acest sentiment de milă față de oamenii ăștia care își primesc salariul de 1200 pentru 18 ore lucrate pe zi, dar am auzit odată de la un ucrainean bogat. Žalost порождает бедность. Exact. Asta vreau să spun. Eu vreau să dau un exemplu, poate despre reforma care a făcut, de exemplu, președintele Saakashvili în Georgia, da? Deci nu s-a referit întâi la oameni, nu a început reformele lui, care au fost foarte austere, aș spune, da? Nu au început cu ani, au început cu sistemul. La fel ca și în primărie. De ce nimeni nu-și pune problema că există... Deci după anul 2009, când Dorin Chirtoacă a spus că gata, nu mai pune nicio gheretă, au apărut alte 500 de gherete. Înseamnă că trebuie să luăm buldozerul și să mergem în primărie, deci exact, în primărie și să ne aflăm cine sunt funcționarii care se fac responsabili de amplasarea gheretelor. Cam nu s-a pus întrebarea asta nici în cadrul campaniei voastre. Să-i demolăm pe ei. Deci exact. Sunt foarte mulți care, nu mai trebuie să o spun, sunt corupți și există în continuare și nu știu de ce primarul Dorin Chirtoacă... Iată o problemă foarte, foarte mare. Ce facem cu interesele? Pentru că acea gheretă nu aparține unui om singur, babușcăi care își ia salariul de 1200 de lei. De obicei aparține, dacă n-ați văzut, puteți urmări pe jurnaltv.md domnului Ceban, care face parte din PL, acest Cebacot, această rețea de gherete care vând țigări oriunde, aparține cui? Unui consilier. Ce facem? Exact, Unde că atacăm, se unde spunea de pierderea locurilor de muncă, m-am gândit exact la asta, la funcționarii corupți, la judecătorii care ulterior spun că decizia nu a fost ilegală și tot așa. De muncă. Da, ei sunt cei care profită cel mai mult de pe urma acestui sistem, există o serie de oameni și cred că una din probleme este faptul că noi vedem impotența primarului și autorităților locale care nu pot să pună amenzi. Asta este una din problemele grave ale administrației publice locale la noi. Și atunci când noi am întrebat pe domnul primar de ce nu se rezolvă această problemă, este o alianță, există un guvern, ne s-a spus că deocamdată există conflicte, discuții, mai vedem. Spuneți-vă, voi credeți în puterea bloggerilor în cadrul acestei campanii? Pentru că noi, joi de joi, vom
nu vom negocia, dar vom conlucra cu bloggerii. Vom vedea care sunt părerile. Deci, crezi că ai puterea? personal, cred că am puterea, dar vreau să mă refer la problemă în toată gravitatea ei, să spun așa, da? Pentru că, deci, scoaterea ghiretelor nu este o soluție. Hai să începem din primărie, cum am spus. Este pentru mine un lucru determinant. Cine sunt oamenii care au oferit autorizații, deci 500 de autorizații în ultimii 2 ani? În ce condiții? Fiindcă dacă eu ies acum afară, sap o groapă, pe mine mă oprește și poliția, și o femeie mă întreabă ce fac. Dar aici apar în Chișinău 500 de gherete noi și nimeni nu știe nimic. Și toți dă vina unul pe altul și Dorin Chirtoacă dă din umeri și spune că eu nu știu. Păi cum ai 500 de gherete să apară pe stradă? Deci problema nu este acum prin a scoate, că nu ne place. Scoatem ghiretele, nu cred că o să fie alte lucruri frumoase la care să ne uităm. Ați vorbit anterior de Praga, eu am fost în Praga. Acolo sunt și drumuri bune, sunt și monumente istorice, sunt și clădiri frumoase. Ce să vedem în Chișinău? Niște blocuri și niște rufe. Putem să le renovăm, putem să le dăm o altă față, să investească, nu știu, primăria sau poate proprietarii de gherete în reamenajarea. Poți să faci o gheretă de nota 10 deci, dacă ai un designer. Pe toate 15. Spre exemplu, dacă era să fie un parteneriat între primării, deci public-privat, cum s-a făcut și în cadrul stațiilor, când fiecare persoană care avea o ghiretă la stație a făcut o stație de troleu sau de transport, și dacă se face acest parteneriat cu toate acele 5.000 de gherete care sunt acum în Chișinău, cred că era să avem rezultate frumoase. Dacă fiecare era să amenajeze, să fie obligat prin lege să... Dar acum avem condiții inumane și toate chestiile astea. Deci, Vlada, Andrei spunea de 3-5 ani. El ar fi tolerant la proprietari, la cei care lucrează. Ești de acord cu acest termen? Și crezi oare că dacă am lăsat 3-5 ani, eu nu aș vrea să dau termene, pentru că chiar nu sunt specialist să știu cât timp va lua această schimbare. Eu aș vrea noi să pornim aceste discuții, aș vrea ca oamenii să-și dea seama că există o problemă, pentru că sunt oameni care ei se simt foarte confortabil printre aceste gherete și care nu au acest simț al frumosului și care nu caută acest frumos. Și eu nu înțeleg cum pot să fii confortabil pe un bulevard central, care mergi, parcă mergi, nu știu, ești claustrofobic. Da, bulevardul gheretelor. Ok, noi ne așteptăm de la voi și nu doar de la voi, de la voi. De la voi, bloggerii în general, ca să trâmbițăm împreună și să discutăm, să punem în discuție sub diferite aspecte, investigații proprii, dacă vreți, pro și contra. Veniți, întotdeauna veți fi puși în blogul Joy și în discuții. Noi suntem tinerii, noi avem puterea de decizie și avem puterea să mișcăm lucrurile, atunci haideți să ne unim și să facem multe lucruri.